înserat curg în jurul-ți petale de crin. Ai în ochi patim dulci și lucid de păcat, dar ai zis duble dacă dau. 6-6, da? Gura ta e un poem de nebune dorinți, sânii tăi un tezaur sublim. Ești un demon din vii. Degeaba ai zar bun, dar dacă nu poți să te trăi. Nu mă mai salvează, cred că nici dubla. Vreau să-mi spui frumoasă zaraza, cine te-a iubit, câți au plâns nebuni după tine și câți au murit. Vreau să-mi dai gura dulce zaraza, să mă îmbete mereu de-a ta sărutare zaraza. Vreau să mor și eu. Vă deosebesc dintr-o mie. Foarte frumos. La vârsta dumneavoastră sunteți extraordinară, doamnă. Ca să știți și să nu vă subestimați dumneavoastră. De vreo 4 ani mi-a apărut limfedemul ăsta. Toată lumea mă întreabă că de ce sunt așa, dacă tot am probleme astea. Ne bucurăm de viață, atât cât se poate. Ceea ce fac eu este ca o mângâiere, faptul că masând și mișcările acestea pe care le fac sunt ca niște mângâieri. Cred că e cea mai frumoasă meserie. Cred că e cea mai frumoasă meserie. Asta e cea mai mare greșeală în cancer, să te întrebi de ce. Nu există de ce, se întâmplă. Ce s-a întâmplat cu dumneavoastră? Ce să se întâmple? În 2017 a fost diagnosticată cu cancer de sân pe partea dreaptă și a urmat tăvălugul aferent. O teamă foarte, foarte ascuțită față de necunoscut. După aceea intervine spiritul de conservare și ți-e teamă de moarte. După aceea intervine negarea. E un fenomen psihologic normal. Nu mi s-a întâmplat mie, nu e adevărat. Și după aceea începe lupta. Ce este cel mai rău la boala asta este că nu ai ce să faci, nu știi cum să reacționezi. Este cu tine tot timpul, știi? Adică îți rămâne în minte așa. Și în afară de asta, cel mai rău lucru pe care îl faci este că te gândești că dacă ți s-a întâmplat odată, ți se mai poate întâmpla oricând. Asta e lupta cea mai mare, să depășești momentele astea. Tu dai start. Oamenii care sunt în situații de genul acesta își doresc doar, asta mi-am dorit eu și am văzut că așa reacționează și ceilalți, își doresc doar să fie tratați ca niște oameni normali, adică nu-mi place să meargă oamenii pe vârfuri, pe lângă mine și cred că cel mai mult o perioadă mi-am dorit să fiu lăsat în pace. Nu explodez, știi, lăsați-mă în pace, că aveam nevoie de liniștea mea. Inițial ți se pare că ești invincibil și dacă ai reușit asta, nu o să ți se mai întâmple nimic, deja ești un fel de Superman așa și nu ești. După care treci prin stările de depresie și cred că este normal să treci prin toate și este de dorit să treci prin toate, să nu sari nimic. Tot parcursul ăsta, dacă știi să-l gestionezi, te schimbă în bine. Pe mine m-a schimbat în bine. Niciodată nu mi-am dat seama că
primăvara e frumoasă în sine, nu pentru că sunt reduceri la mall sau pentru că nu știu ce, da? Acum dau seama că lucrurile sub forma asta și asta pentru mine este o victorie și eu am o promisiune făcută lui Dumnezeu în momentul în care mi-a fost foarte greu. Vreau să trec peste ca să pot la rândul meu să ajut. Cred că sunt foarte liniștită și foarte senină așa de când am descoperit hospice-ul, sincer. Pentru că am reușit în sfârșit să dau un sens lucrului ăsta, că altfel rămâne doar ceva rău care mi s-a întâmplat fără niciun motiv până la urmă. Mai vino seara pe la noi, Ionele dragă. Mai vino seara pe la noi, Ionele dragă. În pădurea deasă mândra stăsițeasă, ca să nu mă... Așa. Prepare for landing. Mick Jagger was a student here. It used to be a really nice town. My first trip to Romania was in 1975. It was a little bit by chance. In the days before computers, we went into a travel agency and the lady there looked through the brochure and she suggested a week in Transylvania. It wasn't somewhere we thought of going, but it sounded like an adventure. So we booked, got on the plane and landed in Bucharest. My memory of that first visit is that when we landed there was a tank pointing its guns at the plane and I thought, goodness, where have we come to? And it was my first time in a communist country and it was a little bit like going back 100 years. Arriving at Brasov, I immediately fell in love with that city. In those days you had to be with a guide all the time. It was a guided tour and after dinner one evening we were fed up with being herded around by a guide, so we pretended to have a headache and we went to our room and then we escaped and we got a trolley bus to the outskirts of the city. We'd see a bit more of Brasov, but on the way back when we got to the stop near the hotel we just couldn't get off. There were so many people packed into the trolley bus and then we went further and ended up getting lost, and at that point a young man came up to us and said, I can see you're lost, can I help you? He said, yes, I can show you to the Hotel Capitol where we were staying. I live near there, but why not come and visit my wife? I've just got married. And so on the way back to the hotel, we stopped by his apartment and they became my first friends in Romania. One thing I noticed straight away was that as we entered the flat, he turned the television on to full volume. And I remember the voice of Ceausescu blaring out of his television, but he told me he had to do that because he didn't want the neighbours to hear a Western voice in his apartment. And I got fascinated with the country and I went back in '77 and once again in the late 70s. But then there was a gap of 10 years. I got married, I started a hospice in Kent, in my home county. I didn't really have time to go back to Romania until 1989, and that was the January before the December Revolution. And I think then I saw Romania at its very worst. We arrived in the middle of the night and there were people queuing for bread at 4 o'clock in the morning. It was very cold, and when we visited my friends in Brasov, they had very little to eat. And it was a very difficult visit because we stayed in a hotel in Brasov, and there the communists were dancing the night away and enjoying a 13-course dinner. And I remember after 3 courses I said to my wife, oh, I can't eat anymore, this is just awful, because we'd seen our friends the day before with so little, and it was just such a huge contrast, and that really upset us.
Then, of course, we followed the events in November '89 when the Berlin Wall fell, and I remember praying that, you know, the same would happen in Romania. It took a bit longer, it wasn't until December, but we saw all the events unfold on television. In the very centre of Bucharest, the new democracy is now more or less secure. But beneath Couldn't take my eyes off it. I watched everything because obviously I had friends there, I knew the country. I couldn't telephone my friends, so on the 2nd of January I got on a plane and flew to Romania. I remember when I arrived in Brasov, it was snowing very hard, and I was worried that they might think I was a Securitate agent trying to flee the city, but I arrived in the middle of the night. My friends didn't know I was coming, but they were safe, and I stayed a few days. The snow continued, and so my flight back was cancelled, the airport was closed, and it was as a result of that I spent a few more days in Brasov. I asked my friend to take me to the cancer hospital, and when I walked in there I saw a young man dying in terrible pain, and I always say that it was that moment that I thought maybe this is the way I could help. The doctor in the hospital, he sat on his bed and he said, I wish I could do something for him, but I have no drugs, there's nothing I can do. And it was really heart-wrenching to see this young man, he was only 27, dying on his own in pain. Hospice care is also about those left behind. Barbara lost her teenage son 2 years ago. He was a competitive skier when a rare form of cancer made him paralysed almost overnight. Well, we knew that he will die. And then when I was down, Mr. Graham came and supported also me. People generally believe that they are very alone in their pain. And it's a great help to see that someone that you didn't know also helps you. Yeah, I usually just give you a message out the front. Lovely to see you. Thank you so much for coming. This is Christian. One of my patients. Well, Graham said to me one day, in fact, I think he left me a note. And he asked me if I would go to Romania. And I said, oh yes, I will come when I'm on holiday. Oh no, he said, no, you must come for longer. So I thought, well, I will approach my husband in the morning and see what he says. And when I told him, he said, Jess, I thought he would say, oh, don't be so ridiculous, you know, but he didn't. The first time I came to Romania was actually February '92. It did seem rather cold and inhospitable, really. In the winter, when it's very, very cold, we would get dressed to go to bed. And we would have the oven on to keep us warm. And the Romanians managed, and so we managed too. So I started to visit patients who lived in the blocks of flats mainly. Their main fear is to be in pain at night, and it's always worse at night, isn't it? And I could always converse, you know, avets durerii, you know, avets forma, you know. And there was a young man who, he was 21, Mihai. He has cancer of the spine. And on the Friday when I saw him, he'd said to me, you won't let me die, will you? Because I want to go to university. I've started university, I want to go back. And I said, Mihai, I'd love to keep you with me, and I'd love for you to go back to university. And I said, shall we pray for you? But what religion are you? I said, well, I belong to the Church of England, and
you belong to the Church of Romania. I said, but there is only one God. He only had one son. And when he took his son to be with him, he left us with the Holy Spirit. Oh, well, that's what I believe. So it wasn't a problem at all. So the next day was Saturday. I told my husband, I said, we'll go and see Mihan, because when we got there, he had died in the night. And so Bill, and our son, was about a similar age. He was thinking that could be my son. But it was lovely because the family, they welcomed us in. And there is Mihai lying in his coffin. And they said, can you please pray for us? Things like that you don't forget. Nu, de ce? Da, aici, în zona asta, aici a fost făcută din partea asta de aici și se vede mai în spate un pic. Prima lopată, care este undeva în față, acolo, prima lopată, acesta e primarul Ghișe, o doamnă voluntar din Anglia, Groaia Amperul și eu. A fost prima cazma care s-a băgat în pământ pentru construirea acestui hospice. A fost o emoție, totuși. When we were registering the charity in Romania, we had to have a lot of documents, and so I used a translation company, and I was sitting in the waiting room, and Nelly was next to me, and we started talking, and he told me that he was there to have some documents translated because his son had a very rare illness, and I promised him that I would try and find out something about this condition from the doctors in the UK. Da, pe Groaia așa l-am cunoscut. Groaia mi-a spus că a vorbit cu un mare profesor de la spitalul St. Thomas's și a spus, păi să-l aduci să-l văd. Și așa s-a întâmplat am ajuns în Anglia cu Dragoș. And then through that, when Sylvia, our first nurse, came to Romania, obviously she couldn't speak Romanian and she couldn't find addresses, like block number 60, Skora there. It was too difficult, so I knew we needed to employ a driver, and because I knew Nelly became our first employee and our first driver. His English gradually improved and we could understand each other. Am avut situații când mergeam cu Silvia, asistenta din Anglia, și imediat ieșeau cu o pungă de cafea, cu nu știu ce. Și bineînțeles că asistenta nu o lua, pentru că nu se ia în Anglia așa ceva. Și mă trăgea de mână și îmi spunea, înseamnă că nu mai vine. De-aia nu ia, că nu vrea să mai vină. Nu, dar o să vină, o să vedeți, o să vă convingeți și nu știu ce. A fost un început greu. Very early on we had problems with the authorities. So when we tried to register the charity, we found there was quite a lot of opposition. They initially, I think, were very suspicious of this English woman coming and telling them about their patients. And I don't think they felt that it was really necessary. Mergeam de multe ori în negocierile de la Casa Națională de Asigurări cu probleme legate de îngrijirea paliativă, cu propuneri și care erau văzute ca, mi s-a și spus la un moment dat, asta și magia albă ne mai lipsește. A lot of people, I think, in Brasov were quite suspicious of this organisation, Hospice Casa Speranței. What did we actually do? Îmi aduc aminte de pe vremea aceea că era un pic de suspiciune când intrai în casă și spuneai că vrei să ajuți. Dar de ce? Ce-mi ceri în schimb? The Transylvanian city of Brasov, Romania. A hospice team is busy at work. Patients who were once dying in loneliness and pain are now receiving the care they so desperately need. Venea doctorul acasă, nu-și cerea bani, nu-și cerea nimica. Deci asta iarăși era o noutate.
Și accesul la medicamentele pentru durere era foarte mult îngreunat și țin și acum aminte un pacient cu cancer bronhopulmonar care avea dureri cumplite. Și încercam cu tot felul de medicamente din acestea slăbuțe și nimeni nu știa ce să-i mai facă. Și într-un fel și doctorilor le era jenă să mai intre în acel salon pentru că nu știau de fapt ce să-i mai dea acelui pacient. Adică considerai că da, ok, ai cancer, e avansat, e durere, încercai cu un algocalmin, cu ce aveai și tu acolo la îndemână și cam asta era tot. Daniela also used to work in an oncology hospital. I'm Daniela Mușoiu and I'm the medical director of Hospice Casa Speranței. I'm a doctor and I'm an oncologist as a trainee, so I know a lot of the needs of these patients. Și cred că ceea ce hospice-ul aduce și îngrijirea paliativă a adus, stai puțin, că nu e, da, ok, dă durere, dar pentru durerea asta sunt zeci de medicamente. Ok, deci se poate face ceva. When we were registering the charity, I asked the Romanian members to choose a name and they said Casa Speranței. Când am venit la hospice și am auzit că se numește Casa Speranței, mi-am zis, Doamne, ce puțină inventivitate au avut oamenii ăștia, ce-ți mai trebuie Casa Speranței? Și de nu știu câte ori, oamenii au venit aparținători, pacienți, spun, ni s-a spus că nu se poate face nimic, dar noastră vă numiți Speranța, nu spun Casa Speranța, vă numiți Speranța. Și sigur mai puteți face ceva pentru mine. It may not be hope that they're going to live many years, but hope that they're maybe going to fulfill their dream to see a daughter who's about to get married, or they want to do something in their garden, or just small steps to give hope for the next period of life. So I became comfortable with the word Hospice Casa Speranței. Am cunoscut pe cineva și a spus, știi ce, aș vrea să mai trăiesc 2 luni, să iau pensia ca soția să aibă bani de lemne în iarna asta. Deci avem 2 spitale construite efectiv de la zero, 4 orașe pe care le acoperim prin îngrijirea la domiciliu, respectiv București, Brașov, Zărnești și Făcăraș. Și încă un proiect să deschidem un nou centru lângă București, la Donații Copăceni, un centru ce va fi dedicat de data asta doar copiilor incurabili. Nu știu cum e cifra asta, e mică, e mare, dar ce e important e că în viața fiecăruia din cei 30.000 de pacienți noi am contat. The real core of hospice is not just looking after the patient's disease, but the whole person. So you care for them emotionally, spiritually, socially, and you don't just care for the patient, you care for the whole family. În hospice am avut până acum 3 nunți. Acum 2 ani, chiar am fost nașa acelui cuplu, niște oameni mai în vârstă, dar care se iubeau de 22 de ani și care nu au vrut să treacă peste acest moment al despărțirii fără să existe o oficializare a iubirii lor. Și a fost un moment foarte impresionant, pentru că a fost toată slujba, mă plângeam, mă râdeam, a fost așa un cumul de emoții și a fost chiar deosebită, pentru că noi avem niște colegi absolut extraordinare care au vrut să creeze cât mai real contextul unei nunți. Am avut limuzine, adică scaunele cu rotile, am avut buchetul miresei, am avut tort, am avut aruncatul buchetului, am avut toate etapele ca la o nuntă normală. Pentru pacient, a mai urmat după aceea 3 săptămâni de viață și a declarat că au fost cele mai bune săptămâni din viața lui, pentru că și-a făcut pace cu tot ce avea de făcut pace în jurul lui. Nu să mă îmbrac cu el, știi? Da. Câteodată mă simt ca un tată, așa. Nu prea e tata în familiile lor, în familii monoparentale, cu probleme și așa mai departe. Și atunci cumva ei așteaptă de la mine să aduc echilibrul ăsta
paternal în viața lor. N-am știut ce înseamnă terapia prin artă. Ne gândeam, măi, poate ne punem să facem felicitări sau alte chestii. Când a venit George de teatru, am rămas ceva de genul noi nu facem așa ceva, zic, poți să cauți alte lucruri, ce să faci cu noi, jocuri sau, dar nu teatru. Și până la urmă am ajuns să facem teatru. Am făcut și Romeo și Julieta, am făcut și deci lucruri mai avansate așa. Am avut și decoruri, am avut și o anumită dispoziție, adică le-a crescut încrederea, au fost pe scenă în fața la sute de oameni. Se agață de ceea ce e aici, cu fiecare fibră a lor. Cumva au reușit să găsească o pace cu ei și cu ceea ce va fi în viitor. Am lucrat aici până când a murit băiatul meu. Vă dați seama că ne amintea tot, absolut tot. La piață, la școală, la grădiniță, pe stradă, ne întâlneam cu prieteni, ne întâlneam cu prietenii lui, cu colegii lui și nu ne simțeam bine. Vreau să spun că, în general, trebuie să faci și bine. Iar binele se împarte și el. Dacă nu-l faci în momentul în care trebuie, a doua zi s-ar putea să fie foarte târziu. Ori tu nu mai poți, ori celuilalt nu-i mai trebuie. Oamenii încep să cunoască aceste servicii și fie că vorbim de companii, fie că vorbim de persoane fizice, vin la un moment dat să contribuie cu ceva. Am avut situații în care a venit un pensionar din capătul orașului cu 50 de lei pentru că a luat pensia și știe că pe scara lui am îngrijit noi cândva pe cineva. Deci este impresionant să vezi cum oameni simpli vin să ajute în situații din astea. Îmi place foarte mult când ne trimit colegii, spre exemplu, după o zi în care avem o anumită activitate, ne trimit un raport în care ne spun astăzi am strâns atâția bani, care înseamnă X zile de spitalizare. Și atunci îți dai seama cât de importantă este munca ta, cât de important este să fii acolo. Să înțeleg